Zărâna lume! Sărbostoc! Sunt Hunsfutul Stighi! Și filmăm un nou episod din Capadocia, pământ românesc! Mă uit la mine și sunt frumos! Da... La skin-ul tău... bun, am modelul de casă deja făcut, deci practic ar trebui să știu cam tot ce... cam tot ce am de construit, deci nu o să mai fie așa de greu. 2. Țin să fac un fel de reclamă, poate voi face și în viitorul episod din Hunsfutul Building. O reclamă la o youtuberiță, Teddy o cheamă. Mă rog, aflați mai multe despre de pe channelul eu, o să las un link în descriere, episodul ăsta și într-unul din Hunsfutul Building. Ce fac eu, care am 41 de subscriberi, ei care are câteva mii, cred. Man. Are destul de mult, nu știu, destul de foarte mult. Nu te fac reclamă, mai mult se mulțumesc în numele tuturor youtuberilor pentru că mi-a lăsat într-un video de-al ei să postăm comentarii cu serii, cu channel-urile noastre ca să ne facem reclamă. Deci foarte treabă fata. Deci ne-a urgent un subscribe la Teddy, da? Mulțumesc mult Teddy dacă vreodată te uiți la video. Mă rog, atât am avut de spus. Sper că o să citești sign-urile, dar numai la finalul episodului, bine? Sign-uri? Unde sign-uri? O să vezi tu. Da, deci până atunci eu o să stau ca orb-ul. Am gândit că acela e orb. No, hai vedem. Da, nu trebuie mult lemn de jungle pentru casa asta. Adică nu trebuie mult lemn de orice. Și stick? Da. Treaba ta de acum e să culegi cât de mult lemn poți. Stai asta, am montat. Ce-a fost asta? Ce-a fost asta? Pune telefonul! Ce-a fost asta? Ignoră-l! Da, poți să ignor, da, într-adevăr. Mă rog. Deci, îmi pare rău că de câteva timp n-am mai postat videouri. Nu știu ce. Am fost destul de ocupat în ultima vreme. Ultima, adică de vreo două zile nu am postat, dar... Pare rău! Mă gândesc. Probleme. Logică probleme. Cum să nu probleme? Nu, serios! Citește sign-urile. Hai să vedem. Probleme dacă mă... Pămânește te din lumina ta, va... I love Minecraft. Va... Dar care bai cu ea? Nu știu, dar mi-a venit așa pe moment, e de la căldură. Aha. N-am nimic cu Teddy. Nici nu cred că ți-ai uitat, mă rog. Nu, dar... E de la căldură. No, vorba lui, gata cu Teddy, seria mea. Gata. Un sfotul, nu-l veneram, îl urâm. Stai ce? Ce? Unde ești? Și venerează-mă, babo. Hai să mă venerez. Stai, mă, nu cu toporul. Cu lopata? Venerare nu înseamnă să-mi tai venile. Ups. Te-ai venerat? Nu m-am venerat pe mine, am venerat pe altcineva, dar... El a zis că vrea... Și ea... Ok... Poliția a zis că n-am nimic de vină și-s minor. Ha, da... Și de-aia părinții îți fac acum... Tatea după gratii. Vrei să auzi cum bat cana de gratii cumva? Eu îi înregistrez noi cândva. George, ține cânele! Gheorghiță! Cânele! E cu tine, fie cu tine cânele. Cânele fie cu tine, dar... Cum să fie cu tine? Logic e cu tine. Am bine. Am un ou. Am două ouă. Da. Ceva spune că știa. Dar nu de alea, din Minecraft. Da, da, eu de alea mă referam, bra, ce te gândești tu, bă. Mă gândeam la ouă din realitate. Nu vine, cred că e strudă cu tine. Na, ai tonarea asta, așa-i? Da, hehehe. Tot George, ține cune. Da. George, poți să ții ritmul? Deci, fizic să țină câinele și era acolo dintr-un colț, da. So. Wow. De te-ai luptat mult cu el? Eu am nevoie de sand. Poate piercing-ul ăla de oase din nas, cred că îl deranjează.
Da. Bine, oare se vedea apa cu clor? Nu, nu știu ce, numai în seria cu Tubi mi se vedea apa cu clor. Adică efectiv era albă. Ok, nu știu ce ai băut, ce ai văzut, dar vreau și eu. Cred că ți-am folosit replica să vedem mai oren. Alo, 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 dreptul de autor, dar cum? Copyright, copyright. Exact. Nu serios, dreptul de autor. Dar ce, eu scot așa replici pe diamanta? Bine, mă. Apropo, am văzut cum mi-au crescut subscriberii. Sebi zice că el e vina, dar totuși tot vă mulțumesc. Vrei să spui că Andrei ți-a luat blogul de pe site-urile de hateri? Pur și simplu nu au crescut ei, nu știu, și-au apucat. Păi da, le-au luat la canalele pe site-uri de hater. Oare cât e asta? Da. Ar trebui să pun un pic pauză și să văd o chestie. Nea, după ce mai fac sticlă. Știți că nu știu cât de lată era fața de la casă. Păi cum să pui o pauză, pentru că mi s-a încins placa video. Bun, atunci punem un pic de pauză. Deci așa arată la casă și... Fii imediat. Neața, m-am întors, da, mi-am dat seama cum e casa, deci astea trebuie să fie mărimile. Ia să văd dacă mi s-a făcut sticla. Da. O fac sticla din ala Let's Play. To be style. Așa. Pac, pac. Va fi destul de înaltă casa. Stig, unde ești? Culeg lemn de la traficanții de lemn. Deci, te rog, lemn de toate felurile. Deci avem noi pe ăsta și jungle și minestral. Păi culeg jungle, că de la altă aveam prea mult. Mai dreptate. Dar nu fă lemn prelucrat. Lasă-l așa, că nu m-a putut folosesc de la el. Nu mi pasă. O să folosesc și... Iată dură. Nu pot da seama cu texture pe costa care-i glas pe aici, care nu. Poate îl pune-l și după aia dă-i în cap. Mereu funcționează. Nu a sunat ca ceva fel. Nu. Eu nu ți-am zis că e de la căldură tot ce se întâmplă. Deci hai să ne culcăm. Culcă-te, femeie, vin și eu, Ivogor. Doar să culeg lemnul. Transpirația frunții mele de Minecraft. Da. Parez că-ți transpir, fă-mi numai în bucket. Te inund cu transpirațiile mele. Ceva spune că ai dreptate. Ceva spune că nu știu unde e ca că fă și tu acolo ceva, un zid, ceva, un... Acum sunt construcția zidului, copilă. Haide-mi să te pedor, doamne fer. Nu, da, nu mă, stai așa, bravo băiete. Nu suntem la ce mă țăgânească să reîncarnidem de pe catupisul. Hai copile și culcă-te că vine zombalău. Wow, tare mare casa. Bă, avea... Tot ce-i după perete, tot ce-i după perete, spatele ușilor reprezintă casă. Da. Bun, ai făcut rost de lemn de jungle? Ce îmi dai să te dau și ție? Cu toporul în cap îți dau. Na ho mă, ho ho. Ah, scuze. Wow. Camara națională, două lemne, mă. Bă, dar n-am stat tare mult. Nu ți-a fost greu? Dar bă, tu nu știi ce mă chinui acolo. Tu numai stai acasă și freci menta să te usuce. Bun. Dacă întreabă cineva, am mentă, să zicem, de vânzare. Bine, channel-ul meu nu-i channel de... vânzare de mente. Că... Nu? Deci, în episodul trecut, unul voia să cumpere bițe din Austria. Sau n-am din... dat ce așa de neobișnuit. Hai un pic să mă ajut cu ceva. Chiar acum tai un copac. Ok. Că trebuie să mai rad de aici, de pe din placa continentală. Da, sigur, de ce nu? Dar mă uit la tine. Intens. Iar cum sună? A murit. Intens. Și avem keep inventory. Deci, iară, nu ne cade temele. Perfect, tot. Great. Ok, ce vrei să fac, fă?
sau mână. Ia o lopată. Ia dau lopeț. Dă-mi lopată. Îți dau două lopeț. Una aici și una aici, bă. Ia, ține. E pe pat. You know what I mean. Și acum te bat animalic. Da. Ce? Fără topor. Stai, eu te bat cu lopata, mai să rănește. Ok, gata cu bătaia, că văd că am sapling în mână și îmi pare periculos. Până nu ne stricăm toate itemele ca să ne batem între noi. Hai să tăiem aici. Te bat cu sapling-ul, ai grijă ce faci. Ți se rupe și sapling-ul. Dacă te dai. Poate. Ia, mai tai de aici și trebuie să tu bate gropile. Da. Așa, bravo, acoperi-mă pe mine. De ce ai făcut chestia ca să scurgă apa? Da, nici nu e canalizare, no, ce cheia de mie? Ok, te las să faci numai că deocamdată... Dar ai făcut așa de plictiseală, adică nu, ai făcut doar un pac. Până mă gândesc eu ce o să construiesc aici. Ce mea. Bun. E foarte ce spune. Asta e clay, I need more sand. More sand for my creation. Cum era la din Lord of the Rings? Smeagol? Da, mai ușor Smeagol. More sand for my creation. My creation. Ok, cam tot mai mult trebuia. Așa, aici... Doar decorativ. Special, nu mai fac camere și în față, vă gândiți. Unde punem petunile ca să arate puțin mai... Petuni. Fabulous! Ai fost acules de petuni? Nu, dar mă duc. Ca să arate casa mai fabulous. Vezi că Black Sky are drept de autor pentru petuni. Am bine, și nici tu nu mi-ai dat drept de autor pentru replici, deci iată. Bun, ia să vedem. Uite, aici fac câteva antivecior și apoi pot să pui petuni în iară. Vând petuni halucinogene, dacă vrei. Vai, mă. Să deschizi florărie. Am deja una de asta. Din aia. Dacă știu la ce te refer, nu? Da. Florărie, da. Unde se vând flori. Cu flori de... Nu m-am vise mai vezi așa flori. Da, ca și ciupercile astea de aici. Pentru că noi stăm într-o blaștină. Blaștină? Nu mlaștină. Ok. Familia ta va avea probleme, inclusiv eu. Să aibă. Acum vin cu încă un stack de jungle wood. Enjoy. Perfect. Că o să am nevoie. Nu, băiete. Dar mai bine stai tu aici să prinzi lemnul care pică. Construiesc aici, dar dacă chiar ai nevoie de ajutor, ești ajut. Nu, adică numai să stai așa lângă mine. Ai odată fă-te petunio. Bun. Te-ai luat de petunia? Da, am luat. Ai făcut greșeala vieții tale. Pus petunia. M-ați căsătorit. Nu. Nu vorbi de asta. Ca motivul pentru care e practic să nu se vorbească așa pentru că ceapă. Usturoi. Într-adevăr, să știi că m-am venit de multe ori. Bun. Nu știu. Lăsând porțile de tip ciudat. Bun. Vând o placă video care se încălzește ușor. Poți face mici pe ea. Am zis ceva de genul, lăsând vocile de ciudat, să trecem la ciudățenie. Păi da, mă, vezi. That's true. Tu muncești ceva sau stai și nu mai vorbești cu mine și mă lași pe mine să fiu sclav? Pun la munci. Oh. Stai să mă gândesc cu clipă, să mă amintesc cum era chestia aia. Da? Ești copil că poți să deschizi două Minecraft-uri odată, nu? Ce? Cu chestia asta, cu Minecraft launcher-ul ăsta, poți să deschizi două odată. Wow, de unde știu? Fabulous! Foarte.
Fabulous. It's not called being gay, it's called being fabulous. Tot de la Black Sky, o știu. Black Sky, cerbul negru. Numele de, nu-i folosi numele de cod. Apropo, mică, până acum au venit un tir pe strada ta. Un tir? Da. Da, mă, dar un scurs între lebenița racală. O trebuie să cumpăr ca să nu... Dar nu, serio, deci în parcare la Unicarn, ai grijă, e mică parcarea aia. Bă, m-am ascuns acale între lebeniță și apici, acela nu vedea că mă ascund și te întreba: hă, domnișor, vrei harbuz? Hă, domnișor, vrei harbuz? Dar ce îți trebuie, mă? Vezi că mă ascund de tir, că m-am luat de... Nu, Black. Nu tir, vreau vânt flor cu tirul, dacă vreți. Aia știi și... Deci trebuie la un moment dat să-ți fac o poză, ceva editat în Photoshop, ceva cu tine. Dar chiar cu o căciuliță din aia de florăreasă, știi? Deci exact florăreasă, trebuie să-ți fac o dată. Și cu marihuana în mână. Da, așa, într-o florărie, chiar florărie, nu din aia de flori frumoase. Pe plantații. De ce spuci de mine? Comberuleta. Știu că mă vrei. Vino la mine, așa. Andrei, vine la mine. Ce? Nimeni nu te vrea. Ba, știu că faci. Cineva acolo sus mă iubește. Cred că stă la etajul 2 și de-aia. Cine-i tanti Piri? Păi îți spun că e obsedată. De când bă, ăștia am aflat cine-i tanti Piri. Chiar există. Cine? O fost tanti de la cantină, de la liceul lui tata. Nu, du-te, nu mă poseda. Serio, deci întreabă-l. Află tot mai multe despre trecutul ei. Tanti Piri e un personaj din mitologia de pe scara blocului nostru. Mitologia greacă sax. Exactly. Deci Tanti Piri chiar o exista, dacă poate chiar mai există dacă mi-e mortă. Și are ceva cu ticul tău. Eu rămas dator pe caiet și de-aia te urmărește pe tine. Deci tot stai așa tot la fii. Poate a făcut bunul Dumnezeu să-l ierte. Da. Bă, știi că noi în Dej, aici unde sunt eu... Dacă vă întrebați, stă în Dej undeva lângă Unicarn, că strada Crângului. Da, veniți. Bă, vezi că mă cat aia cu tirul. E că l-am băgat pe Black în episodul ăla, nu mai îmi dau pace. În orice caz, aici... Am uitat ce vreau să zic. I'm so good. Ce vreau să zic? Despre ce vorbeam înainte? Despre tăștia... Ceva cu Dej. Aici, acolo în Dej. Avem un tip... Nu știu dacă e satanist sau nu. De bine. Deci... Tot timpul să plimbă, de parcă are un numeraș în spate. Nu știu ce-i cu el. Arată parcă ar fi semi-posedat. Dar vă zic că mă duc într-o zi. Îl salut și vreau să fac o poză cu el, că văd că mai mulți fac poză cu el ca și cu maimuță. Și poate postez, deci să-l vedeți, bă, cum arată. Tot vestit pe la uăți, tot câte o pentagramă. Păi stai un pic, Andrei îl cunoaște, au mers la el acasă. Nu știu, poate să fie aici, își fac dacă un ghile pe... 100% e satanist. Dacă că mergi un... destul de gres la congres de alea de la voastre. În Dej. Își face un ghile, își fac poate un ghile împreună. Se machiază împreună, este un cape cu lavă sub noi. Ceva de genul. Se duce Andrei la el. Da, și ieri m-am posedat cu ăla, da, m-a fost fain totuși. Știi? Da, deci știi cum te prinde așa de gâș, te strânge și iau ce fain fost. Da. Că mi-i toplesc placa video, dar nu-i bai. Nu-i bai. Se încinge singur. Da. Nu, serios, chiar sunt încălzit. Se încinge placa video când se vede. Dacă știi la ce mă refer prin placă video. Ok, nu trebuia să zici asta. Da, știu. Și nu, chiar se încinge. Bun, am mai construit din fața de casei. Și am făcut rost de două stacuri de wooden lemn. Wooden lemn? Lemn de lemn? Da, am mă, făcut lemn de lemn aici. Este lemn de plastic și tu nu știi asta. Un zombie mă urmărește și tu chiar nu știi asta.
Și de ce copacul ăla arde? A, e lângă o chestie cu lavă. Și am observat. A, eu m-am dus la ăsta. Nimic că mi-e fric. Bine. Mă bucur. Sunt un zombie cu un topor. Telefon. Marș de aici. Marș, babă, te urăsc. Nu am un doar timp că vrei asta. Că nu vrei asta. Bun. Să cam on, hai ne culcăm. Apoi mai pun pauză la video. Bine că ai pus patul de unul lângă altul, gheule. Sper că ții mâine acasă. A, bine, bravo acum. Ești mândru? Da, fericit. Mă duc să dorm afară. Țiganule. Mă duc să dorm afară. Dă-mi patul. A, da, am uitat. Dă-mi patul, tu dormi afară. Nu-i la mine. Câinele. Nu-i la mine, câine. Nu te culcă-te. Să nu te mai văd pe aici. Afară din casă. Afară. Lasă-mă în pace. Mă, serio. A, opa. Așa. Să nu intri vântul. Dinspre mare sau bun, o clipă. Stai că pun încă un pic pauză să mai dau seama de ceva din modelul casei. Deci, pauză. Deci, n-a mai rămas memorie. Adică n-a mai rămas destul. Mama, mă atent. Haha, malefic. Da. N-o să mai apare în chestii de sfârșit. Nu, stai în pilă. Deci, între timp am rămas fără, nu memorie, nu știu. Da, frate-mă, zi odată pa, mă bine. Zic odată pa. Pa, să rămână. A, nu te văd unde ești. Uitați să dați subscribe, like, așa. Mie și celor... Taci odată, că te bat. Să nu uitați să dați subscribe mie și celor care te dau un link mai jos. No, să rămână. Pa, uite-te, uite-te la mine aici. Uite, sunt aici.